Cipurile din vaccinuri au fost subiectul unor controverse și teorii conspiraționiste care au circulat pe scară largă în ultimii ani. Aceste afirmații susțin că vaccinurile ar conține cipuri de urmărire sau de control mental, care ar fi introduse în organismul uman prin intermediul seringilor. Cu toate acestea, aceste afirmații nu au nicio bază științifică și sunt considerate extrem de speculative și lipsite de temei. Afirmația că vaccinurile conțin cipuri este un mit periculos care a proliferat online, alimentând frica și neîncrederea în vaccinare. Fără nicio bază științifică, această teorie conspirativă a dus la scăderea ratelor de vaccinare și a pus în pericol sănătatea publică. Mitul cipurilor din vaccinuri a apărut la sfârșitul anilor 1990, fiind alimentat de teorii conspiraționiste care susțineau că guvernele sau companiile farmaceutice intenționează să controleze populația prin vaccinare. Deși originea sa exactă este necunoscută, mitul a fost amplificat de internet și de rețelele sociale, unde se răspândește rapid informația falsă. În realitate, nu există nicio dovadă că vaccinurile conțin cipuri de urmărire sau de control mental. Vaccinurile sunt făcute pentru a proteja împotriva bolilor infecțioase, cum ar fi poliomielita, rujeola și gripa, și sunt supuse unor standarde stricte de siguranță și eficacitate înainte de a fi aprobate pentru utilizare. Ingredientele din vaccinuri sunt bine documentate și sunt folosite pentru a stimula sistemul imunitar să producă răspunsuri protectoare împotriva agenților patogeni. Ideea că cipurile ar putea fi introduse în organismul uman prin intermediul vaccinurilor este extrem de improbabilă din punct de vedere tehnic. Dimensiunea unui chip electronic este mult prea mică pentru a fi administrată prin intermediul unei seringi și pentru a rămâne funcțională în corpul uman. În plus, nu există niciun motiv logic pentru care autoritățile de sănătate sau companiile farmaceutice ar dori să introducă astfel de dispozitive în vaccinuri. În lumina acestor fapte, afirmațiile despre cipurile din vaccinuri trebuie tratate cu scepticism și discernământ. Este important să ne bazăm pe dovezi științifice și pe informații verificate atunci când discutăm despre siguranța și eficacitatea vaccinurilor. Vaccinurile sunt una dintre cele mai importante realizări ale medicinei moderne și au salvat milioane de vieți de-a lungul timpului, protejându-ne împotriva unor boli grave și potențial letale. Argumente împotriva mitului. 1. Dimensiunea. Cipurile suficient de mici pentru a fi injectate cu un vaccin ar fi prea mici pentru a avea o sursă de alimentare sau o antenă, făcându-le inutile pentru urmărire. 2. Lipsa de dovezi. Nu există nicio dovadă științifică care să susțină afirmația că vaccinurile conțin cipuri. Nicio analiză a vaccinurilor nu a identificat vreodată vreun chip sau alt dispozitiv electronic. 3. Motivație. Nu există nicio motivație reală pentru ca guvernele sau companiile farmaceutice să implanteze cipuri în oameni prin vaccinuri. Urmărirea populației poate fi realizată prin metode mult mai eficiente și mai puțin invazive. Consecințele mitului. 1. Scăderea ratelor de vaccinare. Mitul cipurilor din vaccinuri a contribuit la scăderea ratelor de vaccinare, punând în pericol sănătatea publică și riscând reapariția unor boli eradicate. 2. Creșterea neîncrederii în știință. Răspândirea dezinformării despre vaccinuri erodează încrederea publică în știință și în autoritățile sanitare, cu consecințe negative pentru combaterea bolilor și pentru progresul medical. 3. Polarizarea socială. Mitul cipurilor din vaccinuri a alimentat teorii conspiraționiste și a dus la polarizarea socială, intensificând neîncrederea și diviziunea în societate. Mitul cipurilor din vaccinuri este o teorie conspiraționistă periculoasă și lipsită de fundament științific. Răspândirea dezinformării despre vaccinuri are consecințe grave pentru sănătatea publică și pentru încrederea în știință. Este important să combatem această dezinformare prin educație și prin promovarea de informații corecte și verificate din surse de încredere. În concluzie, ideea că vaccinurile ar conține cipuri de urmărire sau de control mental este falsă și lipsită de temei. Vaccinurile sunt sigure, eficiente și esențiale pentru protejarea sănătății noastre și a comunităților noastre împotriva bolilor infecțioase. Este important să fim informați și să ne bazăm pe dovezi științifice atunci când luăm decizii legate de sănătatea noastră și a celor dragi.